Citim mai departe din Matei 26, o să citim de la versetul 17. În prima zi a sărbătorii azimilor, ucenicii au venit la Iisus și l-au întrebat: unde vrei să-ți pregătim să mănânci jertfa de Paște? El a răspuns: duceți-vă în cetate la un anumit om și spuneți-i: învățătorul zice, vremea este aproape. Voi sărbători Paștele la tine împreună cu ucenicii mei. Ucenicii au făcut așa cum le poruncise Iisus și au pregătit Paștele. Când s-a înserat, Iisus ședea la masă împreună cu cei 12. În timp ce mâncau, Iisus le-a zis: adevărat vă spun că unul dintre voi mă va trăda. Ei s-au întristat foarte tare și fiecare dintre ei au început să le întrebe: nu cumva sunt eu, Doamne? Dar Iisus răspunzând a zis: cel ce-și pune mâna în vas împreună cu mine, acela mă va trăda. Într-adevăr, Fiul omului se duce după cum este scris cu privire la el, dar vai de omul acela prin care este trădat Fiul omului. Era mai bine pentru el să nu se fi născut. Iuda, cel ce îl trădase, a răspuns zicând: nu cumva sunt eu, Rabi? Iisus i-a zis: tu ai spus-o. În timp ce mâncau, Iisus a luat o pâine și după ce a rostit binecuvântarea, a frânt-o și le-a dat-o ucenicilor, zicând: luați, mâncați, acesta este trupul meu. Apoi a luat un pahar și după ce a mulțumit, l-a dat ucenicilor zicând: beți toți din el, căci acesta este sângele meu, sângele noului legământ, care este vărsat pentru mulți spre iertarea păcatelor. Vă spun că de acum încolo nu voi mai bea din acest rod al viței până în ziua aceea, când îl voi bea cu voi nou în împărăția Tatălui meu. După ce au cântat un imn, au ieșit îndreptându-se spre muntele Măslinilor. Atunci Iisus le-a zis: în noaptea aceasta toți vă veți potigni în mine, pentru că este scris: voi lovi păstorul, iar oile turmei vor fi risipite. Dar după învierea mea voi merge înaintea voastră în Galileea. Petru răspunzând i-a zis: chiar dacă toți se vor potigni în tine, eu niciodată nu mă voi potigni. Iisus i-a zis: adevărat îți spun că în noaptea aceasta, înainte să cânte cocoșul, te vei lepăda de mine de 3 ori. Petru i-a răspuns: chiar dacă ar trebui să mor împreună cu tine, nu mă voi lepăda nici de cum de tine. Și toți ucenicii au spus la fel. Atunci Iisus s-a dus cu ei într-un loc numit Ghețiman și le-a zis ucenicilor: stați jos aici până mă voi duce acolo să mă rog. El a luat cu el pe Petru și pe cei 2 fii al lui Zebedei și a început să se întristeze și să se tulbure. Atunci le-a zis: nespus de mâhnit este sufletul meu până la moarte. Rămâneți aici și vegheați împreună cu mine. Și mergând puțin mai înainte, s-a aruncat cu fața la pământ, rugându-se și zicând: Tată, dacă este posibil să treacă de la mine paharul acesta, totuși nu cum vreau eu, ci cum vrei tu. Apoi a venit la ucenici, dar i-a găsit dormind. El a zis lui Petru: așadar n-ați putut veghea împreună cu mine nici măcar o oră? Vegheați și rugați-vă ca să nu cădeți în ispită. Duhul într-adevăr este dornic, dar carnea este neputincioasă. S-a îndreptat a doua oară și s-a rugat din nou zicând: Tată, dacă acest pahar nu poate fi îndepărtat de la mine fără să-l beau, facă-se voia ta. A venit iarăși la ucenici și i-a găsit dormind, pentru că le se îngreunaseră ochii de somn. I-a lăsat iarăși, s-a îndepărtat și s-a rugat pentru a 3-a oară, zicând aceleași cuvinte. Atunci a venit la ucenici și le-a zis: încă mai dormiți și vă odihniți? Iată, s-a apropiat ceasul. Fiul omului este predat în mâinile păcătoșilor. Sculați-vă să mergem, iată că se apropie cel ce mă trădează. Amin. Puteți să vă reocupați locurile. Mă gândeam ce urmează să predic din acest text și mi s-a oprit gândul asupra unei expresii din acest text și așa va fi și intitulat mesajul din această zi. Nu cumva sunt eu, Doamne? Întrebarea ucenicilor, toți și-au pus această întrebare. Nu cumva sunt eu, Doamne? Nu cumva eu sunt, Doamne, acela? Știți, fiecare dintre noi suntem chemați în Scriptură să ne analizăm. Acum, psihologii numesc asta introspecție. Din punct de vedere psihologic, a te uita în tine însuți, a-ți face această analiză profundă, se numește introspecție. Adică să privești înăuntru tău și să-ți vezi gândurile, să-ți analizezi starea de spirit, să vezi cum te simți, să vezi în ce situație ești, să vezi ce sentimente ai. Asta înseamnă să
introspectezi, să te uiți în sine. Și Apostolul Pavel spune în 1 Corinteni, capitolul 11, când vorbește despre cina Domnului, ceea ce vom face noi aici, ceea ce vom celebra noi astăzi aici, îi învață pe corinteni și ne învață și pe noi în mod direct să ne cercetăm. Și spunea el, fiecare om să se cerceteze, deci pe sine însuși și astfel să mănânce din pâinea aceasta și să bea din paharul acesta. Ne cheamă la această analiză, la această introspecție interioară. Mai trebuie să fim foarte atenți pentru că există tendința atunci când vrem să vedem în ce situație suntem, să facem această introspecție în viața noastră. Există tendința sau există riscul, mai degrabă zis, să privim prea mult în noi și să ajungem într-o stare de disperare. Pentru că atunci când privim adânc în noi, și știți, filozofii de obicei sunt oameni triști, da? Sunt oameni așa care tot timpul se gândesc la viață. Ce sens are viața? Pentru ce trăiesc în lumea asta? Și când îți pui foarte multe întrebări și te analizezi, în mod excesiv ajungi să fii deprimat, da? Ajungi să fii trist. De ce se spune că cei mai fericiți sunt oamenii proști? Pentru că niciodată nu se gândesc la nimic, da? Viața e simplă, e pe pilot automat. Ce să fac azi? Fac același lucru în mod mecanic, nu știu, bat cuie. Și viața e bună dacă bat cuie și nu mă gândesc de ce trebuie să bat cuie. Și un filozof ar gândi în felul următor: dar de ce bat cuiul ăsta aici? Dar gaura pe care o face cuiul oare nu putea fi ocupată de aer și așa mai departe, știți? Îți pui foarte multe întrebări și ajungi să delirezi mental. De asta introspecția e periculoasă. Trebuie să ne analizăm, dar trebuie să existe o analiză mai degrabă după termenii Scripturii. Examinați-vă pe voi înșivă. Și vom vedea cum să ne examinăm sau ce trebuie să examinăm, ca în final să nu ajungem în disperare. Da? Trebuie să facem această examine ourselves, but într-un mod în care nu vom ajunge să fim deprimați și triști, să fim într-o stare așa de filozofi. Să filozofăm cu privire la viață și la nereușitele noastre. Și tendința noastră întotdeauna e când venim în biserică sau undeva e să îi analizăm pe alții. De asta astăzi mi s-a oprit ochii peste această expresie. Nu cumva sunt eu, Doamne? Că e ușor să mergi în biserică și să te uiți la alții. Pentru că dacă stăm și ne gândim bine, orice Dacia, dacă o compari cu o căruță, e mașină tare, da? Așa că dacă te compari cu alții și reușești să-i pui într-o lumină proastă, vei arăta bine. Voi arăta bine dacă mă pun totdeauna în lumina celor pe care îi consider mai slabi, mai răi decât mine, mai păcătoși decât mine. Și e ușor să vii în biserică și să-i analizezi pe alții. Sau e ușor să mergi pe stradă și să-i analizezi pe oamenii din jur și să spui: ăsta are problema asta se confruntă cu asta, eu nu le am pe astea. Însă undeva sus, am ajuns la nivelul de zen. Dar Apostolul Pavel și Cuvântul lui Dumnezeu ne îndeamnă astăzi să ne cercetăm pe noi înșine, să ne verificăm, să ne examinăm pe noi și nu pe ceilalți. Și despre asta este, sau una din valorile cinei Domnului este tocmai aceasta, că ne dă oportunitatea să ne analizăm, să privim la noi, nu la ceilalți. Și în felul acesta să ne împărtășim, examinându-ne pe noi, văzând ce este de corectat și de rezolvat în viața noastră personală. Și haideți să vedem 4 lucruri sau 4 întrebări care ar merita să ne le punem pe baza textului pe care l-am citit. Nu cumva sunt eu, Doamne, și în primul rând, nu cumva sunt eu, Doamne, trădătorul răzvrătit? Vedeți, Iuda este ales de Domnul, face parte din cercul celor 12. Este ucenic împreună cu ceilalți. Și numele lui ce înseamnă? Are și un nume fain, da, din Biblie. Iuda. V-ați pune numele la un copil de-a vostru Iuda. Vedeți, prin extensie și în limbajul nostru, Iuda înseamnă un vânzător, da, un trădător. Deși înseamnă lăudat. Prin extensie, lăudat să fie Domnul. Era folosit cu sensul acesta în Vechiul Testament. Acest om pe care Mântuitorul îl alege să fie în preajma lui, în cel mai intim cerc apropiat pe care Domnul l-a avut în vremea în care a fost pe pământ. Unul din cei 12 ucenici. Ajunge să fie trădător, să-și vândă maestru, să-și vândă Mântuitorul. Și aici ce se întâmplă? Domnul este în ultima lui săptămână, înainte de patimile sale,
îi adună pe ucenici la această masă intimă și acolo este și Iuda, care deja a făcuse planurile. Cu 30 de arginți și-a rezolvat Mântuitorul. L-a vândut pe 30 de arginți. Și Iuda este la masă și își pune și el în final această întrebare. După ce fiecare în parte se întreabă, nu cumva sunt eu, Doamne? Ajunge și rândul lui Iuda. Și Domnul spune ca semn că ești vânzătorul sau cine este vânzătorul va întinde mâna în același timp cu mine în vas, în blid acolo și va înmuia bucățica, pâine. Și asta însemna că nu-și respecta învățătorul, nu-și respecta maestrul. Niciun discipol nu întindea mâna în același timp cu învățătorul. Domnul trebuia să aibă prioritate. Și Iuda întinde mâna împreună cu el ca semn că nu-și respectă Mântuitorul. Și el știa despre sine că este un vânzător, că este un trădător. Că a umblat cu Iisus 3 ani de zile și lucrul acesta nu i-a folosit la nimic. Da, așa cum spune Scriptura, a fost rânduit să fie fiul al pierzării, dar Domnul spune mai bine ar fi fost pentru el să nu se fi născut, decât să fie 3 ani împreună cu Mântuitorul și să fie cel prin care Domnul vieții avea să fie vândut pe 30 de arginți. Oare nu cumva sunt eu ăsta? Te poți întreba lucrul ăsta în seara asta. Oare nu sunt eu cel care îl vând pe Iisus? Nu-l vând pe 30 de arginți, dar poate îl vând pentru o poziție mai bună în societate. Poate îl vând, nu știu, să câștig niște bani la taxe în plus. Îi încalc cuvântul și mă răzvrătesc împotriva cuvântului său. Poate nu-l vând cu 30 de arginți, dar îl vând pentru prestigiu. Să știe lumea că sunt și eu un om valoros în societate. Ne putem pune întrebarea asta aici când ne cercetăm astăzi pe noi înșine. Doamne, nu cumva sunt eu un trădător ca Iuda? Și cântam noi mai de mult o cântare, nu-i singur Iuda vinovat de sângele ce se dădu. Nici mari preoți, nici Pilat, ci lumea întreagă prin păcat și eu și tu. Nu este singur Iuda vinovat de sângele ce se dădu. Nu este singur Iuda cel care a fost în acest pericol și care a acționat în felul acesta, ci fiecare dintre noi trebuie să ne uităm în noi înșine și să vedem dacă nu cumva suntem parte dintr-un cerc apropiat al Mântuitorului și nu suntem totuși ucenicii săi. Că poți să fii în biserică, poți să fii prezent aici tot timpul, să stai în preajma Domnului, dar să fii în proximitate, asta înseamnă preajmă, în apropierea cuiva, să fii în apropierea bisericii, a cuvântului, în apropierea fraților și totuși să nu-L cunoști pe Domnul. Să nu fii un ucenic autentic. Asta trebuie să fie întrebarea pe care trebuie să ne punem în seara aceasta. Oare nu cumva sunt eu un trădător? N-am tendința să devin eu un vânzător, să-mi vând Mântuitorul pentru lucruri de nimic? În al doilea rând, nu cumva sunt eu îndoielnicul? În următorul pasaj pe care l-am citit, avem acea narațiune cu Petru care mai că se jură acolo, Doamne, orice ar fi, eu mor împreună cu Tine, nu mă las de Tine, Doamne, niciodată. Pe cuvântul meu, poți toți din lumea asta să se lase, să se dezică de Tine, să se lepede de Tine, eu în niciun caz nu mă voi lăsa de Tine. Și nu trece mult timp și Domnul îi prevestește lucrul acesta. Nu va cânta cocoșul de 3 ori în seara aceasta și deja te vei lepăda de mine. Și lucrul ăsta se întâmplă cu exactitate. Petru se leapădă de Domnul și devine un îndoielnic. Știți, am vorbit cândva aici despre chemarea pe care Petru a avut-o. Îl cheamă Domnul și îi oferă o identitate nouă. Simone, de astăzi tu te vei numi Petru și voi construi împreună cu tine biserica mea. Te folosesc, te pun ca o piatră de temelie pentru biserică, te folosesc ca să fii un stâlp în biserica mea pe care o zidesc. Și Domnul îi conferă acest statut, această nouă identitate. Știind ceea ce se va întâmpla pe viitor.
Domnul știa deja că acest bărbat care îi încredințează această nouă identitate și această nouă misiune este cel care se va lepăda în fața unor slujnice, a unor oameni de la curte de acolo. Și cu toate astea Dumnezeu îl alege, Domnul îl cheamă și îl face un stâlp în biserica lui. Pentru că i-a oferit o nouă identitate care, așa cum spuneam atunci, nu este câștigată prin eforturile proprii, nu este câștigată prin bunătatea lui inerentă, nu este câștigată prin ce a făcut, ci este oferită de Hristos prin harul său. Și Petru aici se leapădă de Domnul. Este cel care spune, nu-l cunosc pe ăsta, nu știu cine e Galileanul acesta, nu-l cunosc, n-am nimic de a face cu el. Oare nu sunt eu? Acest îndoielnic, oare nu ești tu? Ai avut momente în viața ta când te-ai îndoit de credința ta? De credința ta în Mântuitorul? Când ai spus, poate, nu știu dacă Domnul mă poate salva. Nu știu dacă Domnul cu adevărat este Mântuitor. Poate nu știu dacă Dumnezeu cu adevărat există. Mă îndoiesc de existența Lui pentru că L-am chemat în anumite situații și am avut nevoie de El și nu s-a arătat. Am vrut să-mi facă un lucru, aveam nevoie de El urgent în viața mea și Dumnezeu n-a făcut ceea ce am cerut. Și poate te-ai îndoit și tu de Domnul și de existența Lui și de providența Lui în viața ta și de binecuvântările Lui. Ai spus, nu, Dumnezeu nu-i cu mine, Hristos nu-i Domnul meu. Că dacă era Domnul meu, îmi făcea ceea ce voiam eu. Cu siguranță, dacă era cu adevărat existent și dacă puterea Lui este nemărginită, de ce nu mă ascultă? Și în felul acesta te-ai dezis, ai devenit un îndoielnic sau am devenit un îndoielnic. Și astăzi e o zi bună, un moment potrivit să îmi pun această întrebare. Oare nu sunt eu îndoielnicul? Oare nu sunt eu Petru? Poate nu sunt Iuda, poate nu l-am trădat pe Domnul. Dar m-am îndoit, poate. M-am îndoit de existența Lui, m-am îndoit de bunătatea Lui, am negat prezența Lui în viața mea. Și azi e timpul să recunoaștem că Domnul este Cel care zidește credința noastră și ne păstrează în harul Lui. Și cu această întrebare trecem la următoarea. Oare nu cumva sunt eu cel cu intenții bune, dar care nu poate face ceea ce mi-am propus? Și Domnul ia în versetul 40, ia pe ucenici în grădina Ghețiman și îi pune să aștepte în timp ce el se roagă Tatălui. Și se întoarce înapoi și îi găsește dormind. Și aici în versetul 40 spune cuvântul că Domnul a venit la ucenici, dar i-a găsit dormind. Și el le-a zis lui Petru, așadar n-ați putut veghea împreună cu mine nici măcar o oră? Vegheați și rugați-vă ca să nu cădeți în ispită. Duhul într-adevăr este dornic, dar carnea este neputincioasă. Această expresie poate fi înțeleasă ca intențiile bune pe care le avem, dar pe care nu reușim să le punem în practică. Ne dorim să facem anumite lucruri și promitem, exact cum Petru aici promite, Doamne, orice ar fi, eu nu mă las de Tine. Și noi am promis cândva, Doamne, Te voi urma orice ar fi, în orice situație, Doamne, după ce mă botez, voi face numai voia Ta. Jumate din avere o dau la săraci, slujesc, Doamne, Ție ori de câte ori e nevoie. Nu trece un an sau doi, poate nici atât, și am uitat toate promisiunile. Și suntem pe nicăieri. Abia ne tărim în credința noastră. Avem intenții pe care niciodată nu le punem în practică. Și cum spunea Apostolul Pavel, iată, binele pe care vreau să-l fac, nu-l fac. Și răul pe care nu vreau să-l fac, iată ce fac. Tocmai ăla îl pun în aplicare, tocmai ăla îl realizez în viața mea. Nu cumva sunt eu cel care are intenții bune de atâtea ori. Am să fac, am să dau, am să ajut, am să-i slujesc pe frați, am să merg în stânga și în dreapta, Doamne, pentru Tine. Și niciodată nu mai punem în aplicare acele lucruri pe care le-am promis. Duhul este plin de râvnă, dar carnea este neputincioasă. Ne dorim, avem intenții bune. Da? Dorim să venim la rugăciune, ne propunem să fim aici prezenți tot timpul la timp, să cântăm, să ne pregătim cât mai bine. Avem aceste intenții înăuntrul nostru, în inima noastră, în mintea noastră. Și când să le punem în practică, ne trezim dormind ca ucenicii.
O oră n-ați putut să vegheați, le-a spus Domnul. Eu stau aici și mă rog cu lacrimi și sudoare care se transformă în sânge pentru voi. Și voi o oră n-ați putut să vegheați, ați adormit. Și ultimul lucru cu care o să ne apropiem de cina Domnului, întrebarea care ne face, de fapt, să nu disperăm. Asta e întrebarea existențială, întrebarea fundamentală din seara asta. Nu cumva sunt eu trădătorul, astea toate sunt negative. Nu cumva sunt eu, Doamne, cel care nu are încredere în Tine, cel care nu crede în Tine, care și-a pierdut poate credința sau este îndoielnic. Nu cumva sunt eu, Doamne, cel care am avut intenții bune și am zis că fac și n-am făcut. Dar vine întrebarea care ne aduce speranță și ne face să mergem mai departe în orice situație am afla. Versetul 28. Domnul a luat un pahar și după ce a mulțumit, l-a dat ucenicilor zicând: beți toți din el, căci acesta este sângele meu, sângele noului legământ, care este vărsat pentru mulți spre iertarea păcatelor. Și întrebarea mea din seara aceasta este: nu cumva sunt eu? Nu cumva ești tu cel pentru care Hristos și-a vărsat sângele? Nu cumva ești tu cel care face parte din această categorie, cei mulți pentru care s-a vărsat sângele Mântuitorului Hristos, sângele Dumnezeului nostru? Și pentru că această veste bună a faptului că Dumnezeu, prin Hristos, a murit pentru tine și pentru mine, putem să răspundem la această întrebare pozitiv și să spun: da, eu sunt cel pentru care s-a vărsat sângele Mântuitorului. Eu sunt cel pentru care Hristos a murit. Și dintr-un om care s-a lepădat de el, ca Petru, Domnul face un om de viitor, un om valoros, pe care își construiește biserica. Și din tine și din mine Dumnezeu poate face lucruri mari. Pentru că Dumnezeu este un Dumnezeu atotputernic. Nu cumva sunt eu cel pentru care Hristos și-a vărsat sângele? În urmă cu 300-400 de ani, oamenii au ajuns să interpreteze acest verset, fiecare să se examineze pe sine și așa să se împărtășească din trupul și din sângele meu, ca o restricție la a te apropia de elementele cinei. Pentru că oamenii au spus: nu putem fi vrednici, ne împărtășim în chip nevrednic, și au ajuns să se împărtășească foarte puțin la cina Domnului. Toți nu sunt vrednici, mai bine nu mă ating. Foarte puțini oameni veneau la Euharistie în biserică, pentru că se temeau să se împărtășească, crezând că sunt nevrednici. Ce veste bună să înțelegi Evanghelia și faptul că vrednicia în a te apropia de trupul și de sângele Domnului nu stă în realizările tale, nu stă în capacitatea ta, nu stă în numele pe care îl porți, ci doar în faptul că Domnul Hristos și-a vărsat sângele pentru tine și pentru mine. Și că El a ales să te declare unul din cei mulți pentru care El a venit să moară și să sufere. Asta este realizarea cea mai importantă. Și aici, Hristos ne aduce aminte ziua aceasta, că atunci când privim spre elementele acestea, care nu se transformă în nimic, nu sunt carne și nu sunt sânge uman, așa cum cred catolicii în transubstanțiere, că avem acolo literalmente trupul și sângele Domnului. Și nu ajungi în nu știu ce tranșă și nu delirezi când te împărtășești. Nu se întâmplă nimic mistic, magic. Dar atunci când te împărtășești, meditând la faptul că Hristos, această realitate spirituală, are efect în viața ta, faptul că El a murit și a înviat și că este Domnul tău, atunci când ne împărtășim, această realitate spirituală are efect în viața noastră. Asta ne transformă prin cuvântul Său. Când medităm la ceea ce Hristos Domnul a făcut pentru noi. Asta suntem aici, să ne analizăm, să vedem dacă nu cumva sunt eu, Doamne. Și chiar dacă am fost eu, Doamne, unul din cei pe care i-am prezentat aici,
Ce bucurie că sunt totuși al Tău. Și că Tu, Doamne, Te-ai angajat că vei sfârși ceea ce ai început în mine bine. Orice ar fi, Dumnezeu s-a angajat că sfârșește. Și suntem rodul suferințelor Mântuitorului nostru. Nu poate să cadă la pământ cuvântul Său și ceea ce El a promis, cu siguranță va împlini. Vă bucurați pentru asta? O să ne împărtășim aici cu speranță că El este Cel care a murit pentru noi. Amin.